În acest episod ne îndreptăm atenția către experiențele aproape de moarte și cercetările care încearcă să aducă o mai bună înțelegere a acestor fenomene fascinante. Experiențele aproape de moarte reprezintă mărturii de la indivizii care au trecut printr-un moment critic în care inima lor a încetat să mai bată, au fost în comă sau aproape de a muri și au avut trăiri care par să depășească limitările conștiinței obișnuite. Unul dintre aspectele comune este tunelul luminiscent. O experiență despre care indivizii raportează că se deplasează printr-un tunel luminos în timpul momentelor aproape de moarte. Această imagine a fost descrisă într-o gamă largă de culturi și credințe. Sugerând că poate exista o componentă universală a acestei experiențe. Mărturisirile indică faptul că tunelul este însoțit de o senzație de liniște și de pace. Iar cei care au trecut prin această fază descriu adesea călătoria ca fiind rapidă și eliberatoare. Fenomenul a generat speculații privind posibilele conexiuni între experiențele aproape de moarte și procesele neurologice sau psihospirituale care pot avea loc în timpul momentelor limită ale vieții. O altă trăsătură distinctivă a experienței aproape de moarte este senzația de lumină și dragoste profundă. Mărturiile evidențiază o sursă intensă de lumină care nu doar iluminează mediul, ci emite și o căldură și o iubire profundă. Indivizii descriu această lumină ca fiind vie, inteligentă și plină de o energie pozitivă, care îi învăluie complet. Mulți care trec prin această fază a experienței aproape de moarte afirmă că această iubire transcendentă este dificil de exprimat în cuvinte și este, într-un fel, mai autentică și mai reală decât orice au experimentat vreodată în viața lor obișnuită. Această senzație poate avea un impact profund asupra convingerilor și atitudinilor individuale față de dragoste, compasiune și interconectarea dintre ființe.
alt element comun al experienței în apropierea morții este revizuirea vieții, în care indivizii par să treacă printr-o retrospecție rapidă sau detaliată a evenimentelor semnificative din viața lor. Această revizuire poate fi însoțită de o înțelegere profundă a impactului acțiunilor lor asupra altora și asupra lor înșiși. Revizuirea vieții în timpul experienței în apropierea morții nu este doar o amintire rece și obiectivă a evenimentelor, ci adesea implică o evaluare a intențiilor și motivațiilor care au stat la baza acțiunilor. Această componentă poate influența modul în care indivizii înțeleg sensul vieții și modul în care se raportează la valorile morale și spirituale. Mărturiile sunt adesea subiecte complexe și sensibile, dar ele oferă o privire remarcabilă în lumea experiențelor aproape de moarte și deschid întrebări fascinante cu privire la natura conștiinței, existenței și legăturilor dintre viața de aici și posibilele realități dincolo de ea. Cercetătorii au abordat experiența din apropierea morții prin studii care monitorizează activitatea cerebrală și conștiința în timpul stopului cardiac. Unul dintre aspectele notabile ale cercetărilor este că, în multe cazuri, activitatea cerebrală este complet absentă sau extrem de redusă în timpul momentelor aproape de moarte, contrar așteptărilor privind capacitatea de a avea experiențe conștiente în astfel de condiții. Această descoperire a ridicat întrebări semnificative cu privire la modul în care experiența aproape de moarte poate să apară în absența activității normale a creierului și cum informațiile detaliate, precum cele despre tuneluri și lumină, pot fi percepute în astfel de stări limită. Cercetările continuă pentru a dezvălui mecanismele precise ale acestor fenomene și pentru a explora conexiunile dintre conștiință și funcționarea creierului în timpul stărilor aproape de moarte.
Mai mulți oameni au mai raportat și situații în care au perceput propriul lor corp de la distanță în timpul momentelor aproape de moarte. Cercetătorii au încercat să înțeleagă aceste experiențe prin studierea modalităților în care creierul integrează și procesează informații în aceste situații excepționale. Unii cercetători au sugerat că ar putea fi rezultatul unor disfuncții temporare ale cortexului parietal, zona responsabilă pentru percepția corporală. Alții au propus că aceste experiențe ar putea avea legătură cu procese neurologice specifice care apar în timpul momentelor de criză. Cercetătorii au încercat de asemenea să înțeleagă cum experiențele aproape de moarte variază în funcție de contextul cultural și credințele individuale. Studiile au arătat că interpretările și conținutul acestor experiențe pot fi influențate de experiențele de viață anterioară, credințele religioase și așteptările culturale. Studiile transculturale au evidențiat diferențe semnificative în modul în care oamenii din diverse părți ale lumii percep și interpretează aceste experiențe. Aceasta adaugă o complexitate ulterioară în încercarea de a explica și înțelege fenomenul experienței aproape de moarte dintr-o perspectivă globală. În ciuda progreselor în cercetare, există încă dezbateri aprinse. O abordare științifică necesită echilibru între explicarea fenomenelor prin procese neurologice și recunoașterea valabilității subiective a trăirilor individuale. Aceste cercetări complexe nu fac decât să deschidă noi întrebări despre relația dintre creier, conștiință și experiențe aproape de moarte. Dezbaterile privind natura fenomenului experienței aproape de moarte sunt adânc ancorate în lupta dintre explicarea științifică și interpretările spirituale sau metafizice.
Unii cercetători susțin că fenomenul poate fi în totalitate explicat prin funcțiile și disfuncțiile creierului, inclusiv eliberarea anumitor substanțe chimice sau activarea anumitor regiuni ale creierului în timpul stărilor aproape de moarte. Pe de altă parte, tabăra spirituală consideră că experiența aproape de moarte oferă dovezi ale unei realități care depășește cadrul strict materialist și sugerează existența unei dimensiuni transcendentale a conștiinței. Aceștia argumentează că trăirile intense și schimbările pozitive în comportamentul indivizilor nu pot fi explicate doar prin procese neurologice. Dezbaterile ridică întrebări etice și filozofice semnificative cu privire la natura conștiinței, liberul arbitru și existența unei realități dincolo de planul material. Cum ar trebui să interpreteze societatea și indivizii aceste experiențe? Cum afectează aceste experiențe percepțiile individuale despre moarte și viață? Care sunt implicațiile acestor percepții asupra eticii și valorilor personale? Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine.